scandal ca la ușa cortului, la poarta mall-ului, s-a întâmplat în fața unui centru comercial din Ploiești, unde doi șoferi s-au luat la bătaie. Scandalagii și-au împărțit pumni și picioare din cauza unei neînțelegeri în trafic. Cât timp indivizii s-au răfuit, paza doar a stat și a privit. Vă avertizăm, urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Șoferii din imagine au uitat de buna cuvință și după o repriză de vorbe dure cauzată de o șicanare în trafic s-au apucat să-și împartă pumni și palme. Minute în șir s-au bătut și înjurat ca la ușa cortului la doi pași de agenții de pază, dar și de trecătorii care priveau consternați. Nimeni nu a mișcat un deget să intervină între cei doi. Bodyguardii și-au văzut liniștiți de păzit ușa molului. În cele din urmă, un trecător a sărit să aplaneze conflictul. Stai-mă cu minte, mă! Stai-mă cu minte, mă! Mă ia mâna după mine! Mă ia mâna după mine! Mă ia mâna după mine, spun! Mă ia mâna după mine, spun!